Salut! Bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint o macetă. Este destul de mare și solidă. Are un șnur pentru prindere. Vine cu o teacă din nylon cu prindere la curea. Spuneam, este mare, are 61 de centimetri, lungime totală, are tăiș pe o parte, iar tăișul de pe partea opusă nu este ascuțit, este doar format, dar se poate ascuți destul de ușor. Forma este deja făcută. Lama vine ascuțită, iar pe partea opusă are o lamă tip fierăstrău. Este printre puținele macete la care această lamă de fierăstrău, tip fierăstrău, chiar e ascuțită. Zimții sunt puși, sunt poziționați cumva contrar, unul față de celălalt. Are o lungime totală de 61 de centimetri. Lungime lamă 44,5 cm. Grosime lamă 5,3 cm. Lățime lamă 5,3 cm. Grosime 3 mm și o greutate de 490 de grame. Este dată cu ulei, așa vine din fabrică. Mânerul este ergonomic. Are o protecție pentru degete. Mânerul este dintr-un plastic dur și cauciuc. Partea cu negru este dintr-un cauciuc plăcut la atingere. Partea cu gri este dintr-un plastic dur. Lama este prinsă cu șuruburi. Este full tang. Se ține foarte bine în mână, mai ales că are și protecția asta pentru degete. Este no name, nu scrie niciun brand pe ea, nu este branduită. Taie destul de bine partea cu fierăstrău. Văd partea cu lama normală cât de bine este ascuțită. O macetă solidă și destul de mare.